L-am cunoscut pe Gheorghe când aveam 16 ani, iar el 20. Era din aceeași comună. Îl știam băiat la locul lui și liniștit. Și mi-a plăcut de el, de prima dată când l-am văzut. Imediat după ce am făcut 18 ani, ne-am căsătorit și totul a fost bine vreo 4 ani. Când am născut primul copil, o fată. Aveam 20 de ani când am cunoscut-o pe Maria. Era o femeie frumoasă la locul ei. Abia îndrăznea să uit în ochii mei când vorbeam cu ea. Și să zic că ai mei erau oameni cu sicade, aveau de toate în gospodărie, aveau și una și alta. Am început să ne întâlnim eu cu Maria, am vorbit vreo 2 ani, să zic, și m-am gândit că, și noi ca oamenii să ne luăm, să ne facem una alta, casa noastră și să ne punem și noi treburile la locul nostru. Am vorbit cu ai mei, ei țineau tare la ea, Maria era harnic, și cum sunt femeile astea, de-abia o sunt lângă tine. Eu lucram la fabrică, eram la orașul de vis-a-vis de lângă noi, făceam naveta zilnic, era greu, dar știam că acasă mă așteaptă Maria mea, cea îndrăzneață și veselă, cu mâncarea pusă, cald, n-aveam treabă. În fiecare zi uitam că iar mâine am o zi nouă. La puțin timp după venirea fetei, la muncă la Gheorghe s-au făcut restructurări și el a fost dat la șomaj. Banii nu ne ajungeau, ne descurcam foarte greu. Copilul avea nevoie de multe, mai bea el și înainte câte un pahar, dar acum bea din ce în ce mai mult la barul din sat, cu prietenii. Când venea seara acasă avea chef de scandal. Se înfuria dacă n-aveam să-i dau de mâncare bună, cu carne, cum îi plăcea lui. Îmi reproșa tot timpul că el e plecat de dimineață să-și caute de muncă și eu stau toată ziua și nu fac nimic. Că sunt o puturoasă, o proastă și nu-s bună de nimic. Totul cum în toate familiile. A fost bine între noi, dar vremea bună mai și se duce. Vă dați seama, mulți dintre prietenii mei care erau căsătoriți lucrau tot la fabrică cu mine. Odată s-a închis fabrica, eu am rămas șomer. Numai bine a apărut și copilul, prima fetiță din viața noastră. Banii de șomaj nu ne ajungeau, când acolo mai aveam o gură de hrănit. Eu, Maria și cu fetița cea mică. Mă duceam în fiecare zi să caut ceva de muncă, uneori găseam de lucru, uneori nu. Mai mergeam și eu la muncile câmpului, cum e în sat, n-am ce faci. Mă gândeam că, știi, când te duci acasă, dacă nu duci un bani, iar o auzi pe Maria zicându-mi că n-are de mâncare, că trebuie să-i fac de mâncare la fetiță, că trebuie una alta. Și treburi de astea femeiești care te sâcâi la cap. Și asta o înfuria de groază pe Maria și noi ne certam de gura ei și din năcazurile mele. Și uite așa am început să mă duc, din nevoie, din nu nevoie, din nervi, m-am dus la crâșmă. Și să fac și eu curaj să mă duc acasă, că eram năcăjit și Maria mă mai șuse că trebuia să iau ceva de băut, că trebuia să fac curaj. Numai bine, când era, să spun așa, reușeam să muncesc și să câștig niște bani, mi-era drag să mă duc acasă, știam că Maria o să bucure și o să fie drăgăstoasă cu mine. Dar acele zile erau rare, că nu totdeauna era așa cum e. De obicei alergam toată ziua degeaba și mă duceam la crâșmă cu băieți, la un pahar, eram obosit și supărat că nu sunt stare și eu să mă duc ca omul să fac o treabă și să câștig un ban. Ce să spun, știam exact ce o să întâmple când deschid poarta acasă, Maria hop, cu necazul ei și cu amele deasupra, ori ieșea o veselie.
Tot timpul Maria mă șicăle, mă bătea la cap, nu se putea. Era o groază, tot timpul. Vedeam în ochii ei cum era cu părere de rău că nu avea și eu un bărbat așa cum trebuie, care să-i aducă de tăte acasă și una și alta, să aibă grijă și de ea și de copil. Na, dacă nu poți, nu poți. Și era năcăjit pe partea ei, pe partea mea, așa că, cum zic, din nervi câteodată, știi tu, îi mai dai. Prima palmă a venit ușor. Că m-am săturat și eu să o aud. Atâta, na, nu e frumos, dar prima palmă e mai ușor și i-am dat-o. Ea numai reproșuri, nu zicea și eu o vorbă bună, când vinea de la muncă, nu zicea nimic. Să mă înțeleg și eu omenești cu ea ca oameni. De parcă mi-mi plăcea să alerg toată ziua din nebun după ceva de lucru, când eu știu cum am muncit pentru tot ce am de la 14 ani. Îmi câștigam eu pâinea. Na. Și Într-o zi și-a găsit de muncă la ocolul Silvic, dintr-o comună vecină, și ne-a mutat în căsuța de acolo. Dar tot n-am dus-o mai bine cu banii, că îi bea cu prietenii lui. Nu-l interesa dacă eu sau fetița aveam ce mânca și numai eu știu cum făceam rost de ale gurii. Dar seara, când ajungea beat acasă, of, și acum mi-amintesc zgomotul porții când venea cu băutura în cap. Dacă nu-l așteptam cu masa pusă, îmi căra pumn și picioare pe unde nimerea. Mi-aduc aminte de vremea aceea și nici nu mi-aduc aminte multe lucruri. Îmi amintesc că mama era mereu tristă și plângea des. Îmi amintesc certurile dintre ei, zgomotul obiectelor trântite de tata, urletele lui, apoi bubuiturile și cum se ruga mama de el să se oprească, să nu mai dea în ea. Acum 3 ani am avut un copil, un băiat, așa cum își dorea el, așa de tare, și am sperat că viața mea va fi mai bună. M-am înșelat amarnic. A fost din ce în ce mai rău, mă bătea din orice. Orice aș fi făcut nu era bun. Îl scotea din minți chiar și vocea mea sau a copiilor. N-aveam nevoie să dau sau să primesc vreun telefon, că făcuse cerere la Romtelecom să-i vină lista cu apeluri. Și venea de multe ori în timpul zilei să verifice, să vadă ce facem. Eram singură acolo, în ocol. N-aveam pe nimeni căruia să-i spun. Trebuia să merg 7 kilometri până în comună. Și chiar și așa, ce aș fi putut să fac? Eram numai eu cu el. Iar în puținele dăți, când mai venea cineva la noi, se purta cu mine și cu copiii. Se purta frumos cu mine și copiii. Iar la poliție nu mă puteam duce, că erau prietenii lui, ca și primarul. Mai era un inginer care venea pe la noi, dar Gheorghe îi făcea râs de lemne fără să-i ceară bani, așa că n-aveam nădejde în el. Nu m-ar fi crezut nimeni, că toți ne știau de oameni la locul lor. De atâtea ori m-am gândit să iau copiii și să fug încotro, aș fi văzut cu ochii. Dar unde să mă fi dus? Fără bani, fără prietene, la tata care trăia în același sat cu neamurile lui, m-ar fi găsit imediat și m-ar fi omorât în bătaie. după un timp m-am angajat la ocolul Silvic, vis-a-vis în comuna vecină și dacă eu m-am angajat, o trebuie să ne mutăm acolo. Am crezut că lucrurile, dacă ne mutăm, o să schimbi, ne schimbăm locul, schimbăm casa, schimbăm prietenii, o să ne schimbăm și noi, dar de unde? Că Maria mea și cu mine tot nebune, a rămas și tot bataiile cap mi dădea și e și eu, e mie, eu ei, și tot așa. Ce zic, că munceam, eram prieteni, munceam, după aia mă întâlneam cu prietenii. Prietenii ăștia mei care mă mai duceam eu la un șpriț erau numai cu stari în sat. Dar eu nu prea aveam stari, eu doar le făceam rost de lemni și atât. Munceam foarte mult și după fiecare zi de muncă ne întâlneam la crâșmă. Na, stăteam și noi ca oameni, cum stau în stat la crâșmă și, na, și pot zic, mai bine o leacă. Tot seara când vorbeam, îi auzeam și pe ei, aceleași probleme.
cu femeile și ceilalți tot așa își rezolvau problemele. Tot își mai pot zic că majoritatea, cam toți așa, își băteau femeile. Ziceau ei ca să le ții în frâu, dar nu știu dacă e așa, dar așa ziceau, că le țin în frâu. Le umblau tot felul de gărgăuni, visau tot felul de nebunii și spuneau colegii ăștia mici de pahar. Noi, adică noi bărbați ăștia, vă dați seama, vorba așa, ne rupeam spatele și ele te dădeveau acasă, bine mersi, și se plângeau că n-au bani. Asta era, asta este viața. Femeile stau și bărbații muncesc. Ce faci? Apoi, fii și-o fi una peste alta, o trecut timpul și o bucurie ne mai venit în casă, măcar putem să o numim bucurie așa, că o mai venit și băietul cel mic, adică după fetiță, o venit și băietul, adică 4 guri de hrănit de acum, vă dați seama și ieșea în casă. Maria nu mai continua cu plânsul, din nou și plânge, nu se putea nici o sală, ea plângea, ea să trâncănea, să milogea, că n-are ce, că n-are și de la copil de mâncare, că o vine și băietul și cere și nu știu mai cum. Era o harmalaie de nu putea sta în casă. Cred că așa a început durerile mele și, cum spun eu, o plesneam din ce în ce mai des, că nu... Nici eu nu eram un copil vesel, așa ca ceilalți copii de vârsta mea. Orice zgomot puternic mă speria și simțeam că îmi sare inima din piept. N-aveam prieteni cu care să mă joc, stăteam departe de sat, în pădure, dar știam că nu am voie să mă joc cu alți copii, pentru că tata se supăra foarte tare dacă nu stăteam în casă. Multă vreme am crezut că tata e furios pe mama pentru că am făcut ceva rău și mă ascundeam când auzeam cum țipă la ea și o lovea. Închideam ochii și îmi țineam respirația, să nu mă găsească, parcă deveneam invizibilă. Când se termina totul, mama venea la mine, mă lua în brațe și îmi spunea că din cauza ei tata e așa supărat. Dar o să fie bine. O să încerce mai mult să nu-l supere, că muncește foarte mult și e obosit. Când am mai crescut și am avut un frățior, tata era aproape tot timpul supărat pe mama și o bătea aproape în fiecare zi. Îl aduceam pe Andrei în ascunzătoarea mea, în întuneric, și îl legănam să nu plângă, așa cum făceam de cele mai multe ori când tata venea acasă. Ultima oară am ajuns la spital. Venise acasă ca o vigilie pe la prânz și nu știu ce i s-a năzărit. M-aș făca de păr, am măturat curtea cu mine de parcă aș fi fost o cârpă și am început să-mi tragă cu pumnii și picioarele în față, în cap, în spate, în burtă, pe unde nimerea. 2 ore m-a bătut fără să se oprească și ca prin vis o auzeam pe fată cum plângea și ruga să se oprească, să nu mă omoare. Într-un sfârșit m-a lăsat așa, mai mult moartă decât vie în ogradă, și a plecat. Nu știu cât am zăcut acolo, cu fata lângă mine, plângând speriată. Când m-am mai revenit, m-am târât în casă și am dat telefon la informații să întreb unde aș putea găsi adăpost în Iași și ajutor să dau divorț. Am 2 copii de crescut și trebuie să trăiesc. Îmi amintesc foarte bine ziua aia. Era o zi caldă de toamnă și mă urcasem în nucul bătrân în spatele casei să culeg nuci. Am auzit urletele și strigătele mamei. M-am dat jos cât am putut de repede și m-am furișat după colțul casei, să văd de ce strigă mama. Zăcea întinsă jos, în fața casei, și tata o lovea peste tot, cu toată puterea, de parcă ar fi vrut să o facă bucăți. Îmi amintesc ce roșu era la față și întunecat, iar ochii lui erau răi. Mama nu se mai mișca sub loviturile lui, nu mai putea decât să geamă și fața ei era plină de sânge. Nu știu dacă atunci am crezut că o să o omoare, poate că da. Am început să țip și l-am rugat să se oprească, să o ierte. Mult timp nu m-am putut auzi. După ce a plecat, m-am întins lângă mama și am luat-o în brațe. Nu știam dacă mai trăiește. Mi-auzeam numai inima cum îmi bate tare în piept. Sunt oare rea dacă mi urăsc tatăl? Mă întâlnesc într-o zi cu domnul inginer și ce să zic domnul inginer? M-a luat așa mai departe și mi-a zis că, măi, vezi că Maria ta a venit la dispensar
Și a vorbit cu nevastă mea, s-a plâns. Că o bat, că o chinui. Doamne, dar, na. Și eu am simțit atunci că pleznesc rușine. Nu poți, domne, să faci așa. Problemele familiei se discută în casă. Ia să duci și plângi în oraș. Nu poți. Dar e chiar culmea asta. După ce am făcut pentru ea și când m-a dus și m-am ostenit și când m-am târât și cam prin ploaie, prin frig, prin pădure, prin nemâncat, mai eu știu cum am făcut, ca să fac bine pentru ea și pentru ăia mici și să duc acasă, na, tot eu m-am dus că fac un șer și cu un pământ acasă și am luat-o la întrebări, că nu puteai, nu poți, fată, poți să faci așa ceva. Și e când acolo e să vorbească mie, a început să mi lojească, să plângă. Și m-am enervat mai tare și am pocnit-o de câteva ori și am plecat la crijmă, că nu puteam și eu de dragi. Seara când m-am întors acasă, hopa, nu mai era nimeni. Nu se poate. De la postul de poliție am aflat că a venit salvarea și-o luat pe toți trei. M-a făcut de râs la tot satul. La tot satul m-a făcut de râs. Toți știau că Maria și-a luat tălpășuța, copiii și m-a părăsit. Am încercat să o sun, să o aduc acasă, dar nic, n-am reușit nimic. În final, după o vreme, am primit actul de divorț. Asta este. Dacă nu se poate. Dar tot ce am făcut, să-i pun un acoperiș deasupra capului, să fiu un bărbat cât se poate la locul lui, muncitor și vai cum am făcut eu. Am vrut să ia să fie și ea, să aibă ce mânca, ea și copii. Asta mi-a fost mie răsplată. Odată o voi găsi eu. Și îi arăt eu cine e șeful în familia noastră și în casa noastră.